Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Să vedem despre ce este vorba pentru voi. Luna decembrie a debutat cu evenimentul de lună nouă din Săgetător, care pentru voi s-a produs pe casa a treia. Aici este în retrogradare și Mercur în această perioadă, tot în Săgetător. Această casă ne vorbește despre comunitate, despre vecini, despre tot ceea ce are legătură cu cercetarea, dar care durează puțin, cursuri care durează puțin, distanțe scurte, drumuri pe care le faceți, dar le parcurgeți pe distanțe mici. Tot aici regăsim și familia extinsă, frații, surorile, mai ales dacă sunt mai mici ca voi. O lună nouă aici vine cu idei noi, atât că trebuie să avem în vedere retrogradarea lui Mercur. Planurile pe care ni le facem acum s-ar putea pe viitor să nu fie cele mai bune sau poate ne răzgândim în viitor și nu mai este valabil ceea ce planificăm acum. În tot cazul, este expansiune, este nevoia de a trage o concluzie în ceea ce privește cartierul, comunitatea sau familia extinsă cu care se pare că aveți niște treburi de rezolvat acum. Ulterior, Marte a retrogradat în Leu pe zona viitorului la voi în casa 11-a. Planurile de viitor, am vrut să fac ceva și poate m-am răzgândit. Sau, în acest context, Marte, care reprezintă atât vitalitatea cât și corpul fizic, cât și acțiunea noastră, cât și Leul, care vorbește despre strălucire, dar și despre generozitate, ne spun la unison: trebuie să fii atent la planurile de viitor pe care ți le faci, pentru că tu vrei, ești încântat și optimist de anumite lucruri sau într-o anumită direcție ți-ai pus atenția și entuziasmul, însă s-ar putea să fie nevoie să reconsideri niște acțiuni și niște planuri la care te-ai gândit anterior. Marte în Leu aici poate veni și cu pasiune. S-ar putea unii dintre voi, spre exemplu, să fiți în perioada ce urmează un pic mai liniștiți în relațiile de iubire. Să nu mai fie totul atât de mirific ca anterior, pentru simplu motiv că acum sunteți voi mai realiști, mai ancorați în realitate. Venus, zeița iubirii, și-a început tranzitul prin Vărsător pe zona casei a 5-a. Aici regăsim copiii, regăsim bucuria, romanța, entuziasmul, pasiunea, creativitatea, dar și riscul. Venus este zeița iubirii, iar Vărsătorul este rebeliunea. Tot ceea ce are legătură cu a fi atipic, tot ceea ce are legătură cu egalitate, fraternitate, libertate. Poate vreți drepturi egale cu cineva anume. Poate ajungeți la o relație foarte bună, foarte armonioasă cu ai voștri copii. Sau pe zona de creativitate veți fi geniali în perioada ce urmează și ar trebui să bateți fierul cât este cald. Acum este momentul să puneți în practică niște planuri care, să spunem că înainte vă păreau ciudate sau cel puțin ciudate, mai ales dacă prietenii sau cei apropiați vă spuneau asta. Modalități foarte creative și geniale să faceți niște lucruri anume. Poate intră în viața voastră o persoană care nu este tradițională, care vine și vă zguduie așa din temelie conceptul despre relație. Este ceva atipic aici, dar este și ceva care vă spune să nu luați lucrurile personal. În aceeași perioadă, Neptun și-a reluat mersul direct în Pești pe zona casei a 6-a. Aici vorbim despre sănătate, program zilnic, rutină foarte sănătoasă, echilibru dintre locul de muncă și viața personală, dar și mentorii sau animalele de companie. Peștii sunt arhetipul visării, dar și arhetipul care ne spune că tot ceea ce credem că este imposibil este de fapt posibil. Dacă există în mintea noastră, poate exista și aici în planul fizic, în materie. În acest context, acum vă puteți regenera. S-ar putea să fie avut voi o perioadă foarte confuză, mai ales la nivel de activitate profesională, când vine vorba despre locul vostru de muncă. Să fi fost așa un fel de ceață, ne gândim, ne răzgândim, vin, nu vin, sau la locul de muncă, colegii, să fi fost așa un fel de miraj, iar așteptările voastre nu au fost îndeplinite pentru că nu a fost suficient realism în acea poveste. Saturn este și el în această casă a 6-a, în mers direct alături de Neptun. Cumva tot ceea ce vă imaginați este bun pentru voi și realist în perioada ce urmează, poate deveni real, poate deveni concret în viața voastră. Pentru că îl avem pe Saturn aici, aveți grijă la ceea ce înseamnă sistemul osos, articulații, corpul fizic, dinți, dantură, tot ceea ce are legătură cu oasele și cu articulațiile, mai pe scurt așa, dar și cu limfa și cu imunitatea voastră. Să fiți vigilenți în această direcție.
Mai apoi, Mercur își rea mersul direct pe zona casei a treia, unde acum este, ori niciodată. Ceva de genul, hai, acum am planurile foarte clare, acum pot semna contracte, acum pot negocia niște lucruri, acum pot să mă înscriu la niște cursuri pentru că m-am hotărât. Mi-am dat seama după ce am analizat logic că asta este concluzia bună pentru mine. Trebuie să fac aceste lucruri și nu am niciun fel de urmă de îndoială. Tot în aceeași perioadă avem și o lună plină în Gemeni, care se va produce acolo unde Jupiter deja stă liniștit în perioada de retrogradare și ne aduce haosul din lume pe care toți îl vedem. Asta înseamnă în felul următor, o concluzie, o finalitate. Luna plină din Gemeni se produce pentru voi pe zona casei a noua. Străinătate, tot ceea ce are legătură cu sistemul juridic, tot ceea ce are legătură cu legea, credințele voastre, sistemul de credințe, convingerile voastre, tot ceea ce are legătură cu spiritualitatea, cu străinătatea, cu spațiul, orice spațiu, dar și cu planul internațional sau geopolitic. Este nevoie de o concluzie aici sau vă hotărâți voi acum? Trageți o concluzie logică. Fie că aveți provocări pe zona aceasta juridică, fie că trebuie să vă scoateți niște acte, niște documente de rezidență, de cetățenie, fie că vorbim despre niște acte pe care ați vrut să le semnați. Se încheie ceva, bateți palma cu cineva care s-ar putea să nu fie de aceeași naționalitate cu voi sau este o decizie de relocare logică. Este un pas logic imediat. Sigur că soarele face și el o mișcare către semnul Capricornului și începe tranzitul prin casa a patra, spațiul locativ, stăpân pe pământul meu. Această casă a patra se referă fix la spațiul locativ, casă, părinți, trecut, familie. Capricornul este un semn exigent, un semn foarte autoritar, dar și procedural corect. Trebuie să fac asta, fie pentru casa mea unde începeți o organizare totală asupra lucrurilor pe care le aveți pe acolo sau asupra conceptului despre familie, fie pur și simplu vă simțiți în controlul unor lucruri. Sunteți un fel de autoritate a familiei voastre. Oamenii se bazează pe voi pentru că sunteți serioși și responsabili. Interesant va fi de văzut ce va aduce Chiron în perioada ce urmează, pentru că își reia mersul direct în Berbec pe zona casei a șaptea. Aici regăsim relațiile conștiente 1 la 1 cu ai voștri clienți, dacă sunteți antreprenori, parteneri de afaceri, persoana alături de care aveți o relație stabilă sau cei mai buni prieteni. Tot ceea ce ține de relații este casa celorlalți, iar Berbecul înseamnă independență, autonomie și a fi. Cine sunt eu în raport cu viziunea celorlalți despre mine? Chiron este rana eternă. Posibil pe zona de relații în ultima perioadă să fie avut voi niște neplăceri sau confuzie sau neclaritate. Însă acum Chiron vă ajută să identificați ceea ce nu funcționează, ce nu a funcționat, pentru ca voi să fiți bine, eul vostru autentic, pentru ca voi să nu vă lăsați modelați sau să nu intrați în zona de codependență sau să nu vă lăsați influențați de ceilalți, ci să fiți eul vostru autentic, pentru că doar așa o aveți și pe Venus în Vărsător, care spune autenticitate, și atipie, sunt exact cine trebuie să fiu în această viață și nu mă las influențat de nimeni și de nimic, dar iubește-mă așa cum sunt. Asta înseamnă că dacă aveți o mică afacere, clienții vă vor căuta pentru că sunteți unic sau puteți veni pe piață cu niște produse, servicii unice, atipice, dar geniale. Și nu în ultimul rând încheiem acest an cel puțin bizar cu o altă lună nouă, de această dată în Capricorn, fix în prag de an nou, tot pe zona casei a patra, unde cu siguranță apar niște schimbări sau vă faceți niște planuri. La nivel de familie, împreună cu familia, de mutare sau de achiziție, pentru că aici vorbim și despre proprietăți. Acum vreau să fac ceva anume. Mă întorc la tradiții, poate fi pentru unii dintre voi sau în sfârșit sunt într-un cadru foarte tradițional când vine vorba despre conceptul de familie. Dacă, spre exemplu, până acum am avut o relație atipică cu cineva, acum poate deveni o relație ca la carte. Ca la carte din punctul vostru de vedere, desigur. Această lună este una a suprapunerilor energetice, o lună complexă, să îi spunem așa, să vedem ce ne spune și energia oracolului.
Atracție, fix semnul vostru, Balanța și numărul 34, Împărăteasa și Împăratul. Știu cine sunt. O aliniere a energiei masculine cu energia feminină. Din voi înșivă sau vă aliniați voi cu cineva anume. Intrați în rezonanță cu un om în care puteți avea încredere sau știți că vă puteți baza pe el sau pe ea. Putere de atracție. Atracția stă în lucrurile inedite. Uită-te în jurul tău la tot ceea ce este unic și diferit, pentru că aia te va împlini pe tine pe deplin. Încredere. O persoană alături de care să te simți în siguranță și în care să poți avea încredere. Dacă ți-ai pus întrebări în acest sens, luna decembrie îți aduce răspunsurile. Avem numărul 21, care înseamnă deopotrivă curaj, vitejie, dar și control. Mă eliberez de control. Nu mai vreau să mi se spună ce să fac. Poate fi pentru voi această lună. Avem și semnul Scorpionului aici. Scorpionul este putere, dar vede lucrurile în alb și negru. Este ca și când trageți o concluzie și este un fel de concluzie finală. Și dualitatea. În alb și negru. În dualitate trăim. Ideea este să nu polarizăm. Iar aici avem foarte puternic conceptul de vindecare. Trebuie să mă vindec. Pe zona casei a 7-a, dar în funcție de cât de ridicată mi este stima de sine. Ești puternic, vei triumfa. Ai încredere în tine însuți sau însăți. Nimic nu-ți poate sta în cale. Nu poți fi doborât. Îți găsești tribul, familia de suflete. Te afiliezi la un grup, te regăsești în preajma unor oameni alături de care te simți în siguranță. Comunitățile sunt viitorul. Și aici avem progres și dorințe îndeplinite, dar și rugăciuni, intenții, dorințe. Iese soarele. Sunt toate elementele naturii care se regăsesc aici. Focul, aerul, apa și pământul. Se completează ceva, se întregește ceva. Devine ceva accesibil pentru tine și sunt lucruri la care poate ai visat sau lucrat anterior. Să vedem ce ne spune și tarotul. Atenție că sunteți un pic grăbiți, avându-l pe Marte în Leu pe casa 11, să nu vă grăbiți să luați niște decizii care au implicații profunde în ceea ce privește viitorul vostru. Asigurați-vă bine înainte de a face ceva. Relații, plan financiar, plan emoțional sau material și medical. Cum vreți voi, așa să fie. În zona relațiilor avem diavolul, cavalerul de cupe și îndrăgostiții. Sub o formă sau alta voi tindeți către o tradiție. Pentru unii dintre voi este eliberarea de constrângeri când vine vorba despre relațiile voastre, iar pentru alții dintre voi este vorba despre a te prinde într-un dans, într-o horă. Pentru voi este vorba despre un sentiment de apartenență. Și voi ști unde mă duc, cu cine sunt și care este locul meu. Diavolul vine cu codependență, dar reprezintă și arhetipul lui Saturn, autoritatea, locul de muncă, profesia, menirea mea aici pe pământ. Vreau doar să fiu bine și bine puteți fi. Asta spun împreună cavalerul de cupe și îndrăgostiții. Pe de altă parte, atenție la toxicitate, atenție la o falsă iluzie de îndrăgostire în această lună. Există aici un mic miraj care cade. Pe de altă parte, Venus în Vărsător vă ajută să vedeți foarte limpede lucrurile fără să o luați personal. Cei care sunteți singuri, poate apărea în viața voastră cineva cu care să aveți o relație tradițională, așa cum ne-a spus societatea până acum. Nimic rău în asta. Cei care sunteți în relații deja de cuplu, se încheie o luptă pentru putere. Puteți deveni egali, poate fi ceva de genul amândoi avem dreptate. Hai să ne vedem de viață. Este o remediere, este o corectare a unor lucruri din trecut aici. Avem un 8 de monede. Ceva ce trebuie să faceți. Cei care sunteți singuri puteți întâlni pe cineva, iar cei care sunteți în relații deja formate, pentru unii poate fi ceva de genul mă descurc de acum înainte singur, nu am nevoie de tine, nu am nevoie să-mi spună nimeni ce să fac. Sau poate fi vorba și despre faptul că nu este nevoie să ne spunem amândoi părerea și să luptăm pentru cine are dreptate, pentru că
Suntem doi în această relație și pentru o relație, pentru un dans, este nevoie de doi. Putem fi bine împreună. O discuție, o decizie, o claritate, o revelație, semnarea unor acte, niște bani care vă ajută dacă cumva planul financiar a fost, sau planul acesta fizic, chestii administrative, au fost parte dintre inconveniențele pe care le-ați avut anterior cu partenerii de viață sau subiectul discuțiilor voastre din trecut. Se lămuresc niște lucruri importante. Regina de monede, pentru ca voi să atingeți o zonă de confort, dar și de stabilitate. Regina de monede este cea care face toate treburile la curtea regală, dar ea nu iese în față. Exact așa a fost și ultima perioadă pentru voi. V-ați ocupat de tot și de toate, dar nimeni n-a văzut sau nu a apreciat efortul vostru. Până acum, până în luna decembrie, când veți fi cumva ridicați pe un piedestal sau vi se vor recunoaște niște merite. Logic vorbind, rațional vorbind, ceva devine clar. Avem aici ideea de îndrăgostiți, parteneriat, cineva care vă curtează, cineva care vă îndrăgește, după o îndelungă perioadă de singurătate. Poate fi pentru unii dintre voi. Numărul 4 este împăratul. După luptă, acum merit. După o perioadă de timp în care nu am fost fericit, acum pot fi. 4 este și numărul materiei, este și stabilitatea. Am muncit mult sau hai să ne dăm o șansă, hai să facem lucrurile să meargă. Pentru cei care sunteți în relații de cuplu, poate fi vorba și despre faptul că reușiți niște lucruri, achitarea unor datorii, niște treburi care țin de planul financiar, vă eliberați de o povară din acest punct de vedere, unul dintre voi își găsește de lucru sau altceva de lucru și asta vă sporește venitul. Sigur că veți avea mai multă liniște în casă și în relație. Pe zona de plan financiar material avem roata destinului, regina de bâte și 2 de spade. Incertitudine când vine vorba despre activitatea profesională, dar și despre ceva ce doriți să faceți și v-ați simți neputincioși. Este o lună în care se poate întoarce roata în favoarea voastră. Este o lună în care trebuie să luați o hotărâre. Poate fi vorba despre planurile de viitor, unde am spus că Marte retrogradează acum în Leu și este fix arhetipul lui Marte în Leu. Nu știu ce se va întâmpla în viitor. Nici nu trebuie. Dacă am ști, n-am mai trăi. Exact așa este. Hai să facem tot ce putem acum în momentul prezent pentru a fi bine. Și veți vedea că din momentul în care vă concentrați foarte mult pe voi înșivă și pe ceea ce puteți face acum sau vă folosiți de lucrurile pe care le aveți la îndemână, viitorul poate fi stabil. Puteți căpăta așa vizibilitate. Voi nu vă folosiți aici intuiția, nu aveți încredere în intuiția și în instinctul vostru pe de-o parte. Nu vreau să treacă timpul. Unii dintre voi aveți o presiune a timpului. Atenție, nu vă grăbiți. Asta vă spun aceste cărți. În zona aceasta a planului financiar, nu vă grăbiți. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre oboseală. Nu ignorați ceva, niște semnale ale corpului vostru. Cavalerul de cupe. Nu sunteți singuri în asta. Veți găsi o soluție pe măsura așteptărilor voastre, pe sufletul vostru, cum se spune. Asul de spade, claritate, semnarea unui contract. Sau nu este timpul acum să oficializați ceva, mai aveți un pic de răbdare, să iasă Mercur din retrogradare. Mai mult decât atât, încercați să faceți aceste lucruri spre început de luna ianuarie, pentru că Mercur încă va mai avea influențe și după ce iese din retrogradare. Semnarea unui acord, niște acte, o reușită la nivel judiciar, la nivel legal, niște răspunsuri oficiale care vă bucură și soarele, iese soarele pentru voi. Vă recăpătați cumva încrederea în locul de muncă sau vă merge mai bine din punct de vedere financiar. Se restaurează un echilibru aici și ciocolata. Uite, casa nouă în balanță. Satisfacție, lucrurile merg perfect, romanță, iubire, liniște, bogăție, lucruri care merg ușor. Se schimbă ceva pe zona aceasta financiară și veți trece de la întuneric la lumină, pentru că 2 de spade este un personaj legat la ochi.
Este o etapă de analiză, dar venit așa, dintr-o lipsă de încredere. Analizați ceva, dar fără prea mare entuziasm. Vă revine cheful de viață. Pe zona emoțională și medicală avem un as de cupe, judecata și 6 de spade. Soluții, alternative. Să vă ocupați mai mult de sănătatea voastră, să vă vindecați. Există ceva aici ce ignorați. Cum ar fi ceva de genul, lasă că mă duc mâine la medic, lasă că mă doare puțin capul, dar iau pe moment o pastilă, las lucrurile să treacă, le ignor puțin pentru că am atenția în altă direcție, am priorități. Prioritatea sunteți voi. Judecata este arhetipul lui Pluto și Pluto, fiind guvernatorul Scorpionului, vorbește despre colon, despre digestie, despre aparatul reproducător la femei, despre tot ce are legătură cu trompe, cu treburi de genul acesta. Atenție la infecții urinare, dar atenție și la infecții respiratorii. Atenție la răceli. Trebuie să vă ridicați imunitatea, dar trebuie să vă și regenerați, trebuie să vă și odihniți. Emoțional vorbind, vă revine cheful de viață. Unii dintre voi puteți avea parte de surpriza vieții voastre. Am întârziat eu puțin cu filmările, puțin mai mult, dar motivele sunt obiective și evidente. 2 de monede. O etapă în care analizați. S-ar putea să fiți nevoiți să analizați sau să luați o hotărâre. Să alegeți între 2 lucruri. Unde stau? Aici sau aici? Sunt lucruri bune. 2 alternative foarte bune. 2 de spade din nou. Și nu știu ce să fac. Luna nouă din Săgetător mi oferă indicii despre o relocare, despre o mutare, dar nu este ca și când vă mutați de la nord la sud, ci cumva din punctul A în punctul B, nu de la A la W. Și 7 de monede. Mai aveți puțină răbdare, nu vă stresați de acum, pentru că situația se clarifică și veți vedea că soluții există. Iar aici îl avem pe 27 care ne spune dualitate. Nu luați nicio hotărâre pripită în acest moment, veți vedea că nu este ca și când vă înstrăinați de un loc sau vă veți simți străini de ceva anume. Se poate negocia. Pentru voi este o lună de negociere, care vine cu niște soluții în acest moment, dar care sunt foarte bune, sunt cele potrivite pentru momentul actual. Aici avem primăvara, o lună nouă în primăvară și semnele sunt Berbec, Taur și Gemeni. Când începe anul nou, celălalt nou an, astrologic, când încep lucrurile să înflorească. Voi în acest moment trebuie să vă faceți planurile sau aveți o perioadă de tranziție în care puteți să vă gândiți la niște lucruri pe care le puteți pune în practică începând cu luna martie, când vor apărea foarte multe schimbări și vom vorbi în curând despre asta. Cine sunt, ce am și ce gândesc în legătură cu toate aceste lucruri. Trebuie să iau o decizie logică. Gândiți logic și veți avea răspunsuri foarte bune. Ciocolata de aici va aduce dolce vita vouă în perioada ce urmează. Să vedem ce ne spun și talismanele. Scrisori, acte și acorduri, uite, declarații de iubire sau decizii importante în zona relațiilor de iubire. Ficatul. Este o furie aici, este și o frică. Atenție la aceste lucruri. Sau atenție la oboseală. Imunitatea scade atunci când nu funcționează ficatul, rinichii, hormonii, sistemul endocrin. Încercați să vă liniștiți puțin. Este o furie aici în voi, trezire spirituală. Parcă ați aflat niște lucruri sau parcă v-ați trezit așa la realitate și nu vă place ce vedeți. Eliberați-vă. Vedeți exact ce am vorbit mai devreme despre judecata și cartea lui Pluton. Eliberați-vă puțin, nu țineți în voi. Energia feminină, parcă sunteți neputincioși și nu puteți ancora niște lucruri pe care le doriți. Ba da, din această perioadă de liniște. Uite, un pic de voință. Gândiți-vă limpede și un pic de voință. Vă ajută să știți foarte mult liniștea în perioada ce urmează, dar și logica. Logica.
nu avem atât de multă chimie, se aplanează un conflict. Ori în legătură cu locul de muncă, ori niște lucruri care au fost blocate, se liniștesc, apare soarele. Ori nu vă este vouă foarte clar ce să faceți în perioada ce urmează. Iar energia vă spune să fiți foarte creativi și să vă ocupați înainte de toate de sănătatea voastră, dar și să aveți grijă la ceea ce spuneți. Sănătate, alimentație, nutriție, atenție la vicii. Orice fel de viciu, la orice fel de exagerare. Calculele. Planul acesta financiar v-a stresat puțin, dar lucrurile se rezolvă. Aveți rețeta. Pentru unii dintre voi este necesar sau indicat să vă faceți niște economii, să economisiți ceva. Cadouri. Uite, înțelepciunea. Veți găsi niște soluții extraordinar de bune. Apare o surpriză. Veți vedea că pentru voi este o lună a surprizelor. Domino. Nu acționați fără să calculați puțin înainte sau să vă asumați niște riscuri calculate. Puteți primi niște cadouri la care nu v-ați gândit, nu vă așteptați. Un unicorn, un parfum, se înfrumusețează ceva. Ia uite, perioada Crăciunului pentru voi este bună, foarte benefică. Vă găsiți liniștea. Puteți să faceți un drum, o deplasare, aveți protecție, atenție la cum șofați, atenție la mașină, să aveți revizia făcută la timp. Aici avem un campus, o călătorie, o vacanță. Aveți nevoie să vă îndepărtați de ceva pentru a afla răspunsul la întrebările voastre, să vă detașați. Avem Gemeni, luna aceea plină din Gemeni, pe casa a noua, convingerile voastre. Unii dintre voi s-ar putea să vă schimbați convingerile sau ar fi ideal să vă deschideți puțin orizontul, să analizați mai bine niște lucruri, pentru că nu totul este ceea ce pare, sau poate aveți legătură cu cineva din Gemeni, iar inițialele sunt X, Y, A și D. Dei. Vine ziua să ne îmbrățișăm sau urmează o perioadă în care veți fi liniștiți, mulțumiți, împreună cu cineva anume, alături de oamenii dragi vouă, ceva afirmativ. Se întâmplă ceva, reușiți ceva în această lună și eu vă doresc pe deplin să se întâmple așa. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună decembrie minunată alături de cei dragi și să fiți bine, sănătoși, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!